Dezastru, cum să arate, și chiar trec cu frică ca să nu am necazuri. Dar zic, hai să nu mai iau pe partea, iau pe aici și mă mai iau și pe sus. Să văd să nu-mi cadă bucăținca. Groaznic. Sunt părerile constanțenilor care trăiesc în centrul istoric sau care trec prin această zonă. La intersecția străzilor Nicolae Titulescu cu Ion Cantacuzino, zace într-un cont de umbră Casa Embiricos sau Palatul Navigației, așa cum este cunoscută de către localnici. În secolul trecut, aceasta era bine îngrijită, îndrăgită și chiar admirată. Astăzi este o ruină. Geamuri sparte, dencuială căzută, clădire împrejmuită de garduri pentru siguranța trecătorilor. Așa arată astăzi Casa Embiricos, clădire care pe vremuri făcea legătura între Constanța și New York. Povestea acestui imobil începe acum 100 de ani, atunci când doi frați greci au decis să o construiască pentru a-și muta aici afacerea. Constanța nu a fost primul oraș românesc unde Mihail și Leonidas Embiricos s-au stabilit, ci Brăila. În 1922 au inaugurat clădirea care rivaliza cu ușurință cu celelalte clădiri de patrimoniu din Piața Ovidiu. Această frumoasă clădire cu un parter spațios, cu mai multe intrări, între care una se deschide generos, spre două scări monumentale și un lift de salonerie cu bună viteză spre cele patru etaje superioare, ne indică nouă un aspect foarte interesant, ce anume că, iată, clădirea era vie prin numărul și a traficului de persoane care, bineînțeles, își desfășurau acolo activitatea. În 1940, Leonidas Embiricos a vândut impresionanta clădire către o bancă regională din Iași. La scurt timp după, odată cu instaurarea comunismului, imobilul a fost naționalizat în anul 1948 și a devenit pentru o scurtă perioadă sediul Comandamentului Marinei Militare. Timpul trece și după 1990, Casa Embiricos este lăsată în uitare. După mulți ani, autoritățile locale vin totuși cu o veste bună. Aceasta va fi reabilitată. 4 asocieri de firme au depus oferte pentru reabilitarea casei Embiricos, imobil ce face parte dintr-un proiect european, ce are drept scop înființarea unui incubator de afaceri în municipiul Constanța. În urma licitațiilor anterioare, la care nu s-au prezentat ofertanți, administrația a decis reevaluarea devizului de lucrări și creșterea valorii totale a proiectului cu circa 30%. Urmează etapa de evaluare tehnico și financiară, iar după declararea câștigătorului, estimăm că lucrările de reabilitare vor începe în primăvara acestui an. Proiectul are o valoare totală de 12,5 milioane de lei și este finanțat prin fonduri europene.